Lăudat să fie Dumnezeu! Scumpi frați, mă bucur să vă revăd și cu această ocazie să vă salut. Vă salut în numele Domnului și mă rog Domnului să vă binecuvinteze. Să vă binecuvinteze viețile, casele și viitorul. Vă aduc salutări din partea bisericii, din partea păstorilor noștri. E o vreme în care călătorim mai greu. O vreme cu provocări și cu restricții pe care nu le-am cunoscut niciodată, însă pentru fiecare problemă există și o soluție. Și dacă o căutăm, o vom găsi și Dumnezeu ne va mângâia și ne va binecuvânta. Au fost în lumea asta multe necazuri și vor mai fi. Că așa e aici. Însă ne încredem în Domnul, ne temem de Domnul, și suntem pregătiți să-L slujim pe Domnul și ziua și noaptea și dimineața și seara și în pandemie și în nepandemie. Mulțumesc Domnului pentru că îmi dă bucuria asta și experiența asta frumoasă să vă revăd. Îi mulțumesc și fraților, fratelui păstor, celorlalți păstori din conducerea bisericii pentru că m-au invitat, am venit cu multă dragoste, cu multă bucurie. Sper din inimă Dumnezeu să binecuvinteze părtășia noastră. Noi suntem oameni muritori, limitați. Noi ne pregătim, ne rugăm, ne gândim, postim, ne facem un plan în minte, dar Domnul este Cel care dă binecuvântarea și atinge inimile oamenilor. Cel mai bun dintre noi e doar un muritor ca toți ceilalți. Dumnezeu însă ne cunoaște voile și El poate și vrea să ne binecuvinteze. Cu această ocazie m-am gândit să vă aduc aminte de câteva lucruri. Nu știu dacă vă pot spune lucruri noi, dar vreau să vă aduc aminte de câteva lucruri. Vedeți, noi trecem prin viață așa cum într-o călătorie trecem prin mai multe orașe, chiar țări. Și viața noastră, cu fiecare zi care trece, ne împodobește cu experiențe care ne constrâng să învățăm sau să facem lucruri noi. Suntem alți oameni decât am fost la ultima noastră întâlnire. De atunci până astăzi am plâns și am râs de câteva ori. Și Dumnezeu ne trece prin viață, prin tot felul de experiențe, prin care ne transformă mintea și inima, și ne pregătește să-L slujim cu mai multă scumpătate. Când eram mai tineri, am fost ispitiți de lucruri de care acum probabil că nu mai suntem ispitiți. Când eram mai tineri, nu vedeam lucrurile atât de complex cum le vedem acum. Aveam mai multă încredere în oameni, eram mai vulnerabili, mai fragili. Anii au trecut și Dumnezeu ne-a învățat lucruri noi. Avem în spatele nostru urmele pașilor lui Dumnezeu, a experiențelor noastre cu El. Și cred că a venit timpul să ne asumăm responsabilități într-un mod matur, să manifestăm mai multă teamă de Domnul, mai mult respect față de El și mai multă dragoste față de oameni. În mod deosebit, începând din casa noastră, avem lângă noi o femeie numită soția noastră pe care Dumnezeu a așezat-o ieri, alaltăr sau acum 50 de ani și poate că nu întotdeauna am fost suficienți de cinstiți, de loiali, de prietenoși, de bun la suflet, de miloși. Uneori am fost mai bun cu musafirii decât cu cei din casa noastră cu care împărțim bucuriile și necazurile. Le-am spus altor doamne dumneavoastră și doamnei noastre, cine știe cu ce cuvinte repezite, nervoase, mânioase sau indiferente ne-am adresat. Am avut puțin mai devreme un seminar cu surorile și le-am vorbit și lor cum mi-a călăuzit Dumnezeu mintea și sufletul. Și așa o să fac și cu dumneavoastră, înțelegând că noi suntem o comunitate de credință, suntem numai bărbați aici și vom discuta lucruri care țin de masculinitatea noastră, de chemarea noastră, de responsabilitățile noastre. Noi suntem înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu ne cunoaște inima și scopul nostru nu e să ne ascundem de Domnul, că ne-am săturat să stăm departe de Domnul. Scopul nostru e să ne apropiem de El și să lăsăm harul Lui să ne mângâie, să ne ridice și să ne folosească. Uite că viața se scurge și nu rămânem decât cu ce am făcut pentru stăpân. Și într-o zi vom sta în fața Lui și tare ne-am mai dorit să mai avem o săptămână sau două de viață să facem lucruri pe care nu le-am făcut.
În întâlnirea aceasta, așa cum pomeneam, stau într-un loc în care să-i văd pe frați. În întâlnirea aceasta, așa cum vorbeam, aș vrea să vă aduc aminte de câteva lucruri care nu vă sunt noi, dar în același timp ele sunt necesare. Mereu și mereu noi ne întoarcem la aceleași origini, la aceleași repere ale calității vieții noastre spirituale, ale virtuților care pun în evidență credința noastră. Aduceți-vă aminte doar că noi suntem mântuiți prin credință, dar vom fi judecați prin fapte. Încă o dată, noi suntem mântuiți pe baza credinței, dar nu vom fi judecați pe baza credinței, vom fi judecați pe baza faptelor care vin din credință. Aduceți-vă aminte doar de faptul că există 7 scrisori în cartea Apocalipsa pe care Dumnezeu le trimite la cele 7 biserici. Ele sunt pentru păstorii bisericilor. Și Scriptura ne spune că la prima biserică, foarte apreciată, avea doar un beteșug, doar o problemă, un defect, o slăbiciune. Și Domnul spune, ce am împotriva ta e că ți-ai părăsit dragostea din tâi. Întoarce-te la... E interesant că nu i-a spus să se întoarcă la ce a părăsit. Vă mai aduceți aminte? Ți-ai părăsit dragostea din tâi, întoarce-te la faptele din tâi. Adică îți părăsești dragostea, dar tu te întorci la fapte, nu la dragoste. Nu există dragoste fără fapte. Dragostea nu e aici. Dragostea e aici. Dragostea e aici. Dragostea e aici. Dragostea e în ce facem, nu în ce simțim. Noi trebuie să ne întoarcem la faptele din tâi, pentru că asta înseamnă dragostea din tâi. Dragostea nu constă în ce simțim noi. Dragostea constă în ce facem noi din ce simțim. De aceea vă spun că a venit vremea să fim mai responsabili, mai harniși pentru Domnul, mai roditori și să eliminăm lucrurile care ne obosesc fără folos, ne sug ca niște lipitori energia și vlaga și cu toate resursele pe care ni le dă Dumnezeu prin Duhul Sfânt să îl servim pe el și să îi servim pe oamenii din jurul nostru. Aș vrea să vă spun în seara asta câteva lucruri pe care le socotesc definitorii pentru un bărbat al lui Dumnezeu. În calitate de oameni ai lui Dumnezeu, noi suntem chemați să ne gestionăm viața altfel. Când am fost mai tânăr, până la 21 de ani, vârsta la care eu m-am convertit, și mai mi-a luat un an, doi, trei, până când am început să înțeleg ce e pocăința, dacă și acum înțelegem ce e pocăința, îngestionam viața într-un anumit fel. Aveam un anturaj de prieteni, aveam niște principii, niște priorități, aveam un scop și toată viața mea, toate resursele mele de pe la 14-15 ani încolo, mi le-am manifestat în conformitate cu scopurile și principiile mele. După ce m-am convertit, după ce am început să-mi dau seama ce înseamnă ce am făcut eu, care e drumul pocăinței, care e voia lui Dumnezeu pentru mine, am încercat să schimb direcția, să am o motivație biblică, să am principii biblice pe care cărora să le dau prioritate în raport cu cele vechi, să am o altă mentalitate, un alt scop, să am alte obiective, să am un alt anturaj, să mă gândesc la un alt viitor. Și am făcut lucrul ăsta cât am știut eu mai bine. După vreo 10 ani, mi s-a părut că e nevoie să revin asupra lucrurilor, după alți vreo 10, din nou, după alți vreo 10, din nou. Și Dumnezeu ne cheamă pe noi să ne gestionăm viața după Scripturi. Dacă n-am avea Scriptura, fiecare ar face ce-l taie mintea, ce-l taie capul. Dar avem Biblia, iar Biblia este un manual pentru noi și în funcție de Scriptură, noi suntem chemați să ne gestionăm viața. Viața în toată complexitatea ei. Una dintre marile probleme pe care noi le gestionăm cu mare dificultate, o problemă care ne sâcâie toată viața, de pe la vârsta de 14 ani până când punem mâinile pe piept, este gestionarea propriei noastre sexualități.
Sexualitatea trece dincolo de relația intimă. Sexualitatea începe cu dorința. Începe cu ispita. Începe cu tentația. Începe cu a-ți dori, cu a te uita, cu a-ți imagina. Începe cu a bate apropou, cu a glumi. Începe cu multe astfel de atitudini, gânduri, sentimente, dorințe nevinovate și poate să ajungă până la destrăbălare. E, în peisajul acesta al sexualității noastre, noi trebuie să ne manifestăm potrivit voii lui Dumnezeu. Fiecare bărbat să-și aibă nevasta lui. Punct. Însă până să ne luăm o nevastă, noi trebuie să ne gestionăm sexualitatea. După ce ne-am căsătorit, noi trebuie să ne gestionăm sexualitatea. Și până punem mâinile pe piept, sexualitatea noastră este una dintre cele mai delicate aspecte din viața noastră. Am citit despre faptul că a existat o conferință în America, înainte se făceau conferințe ale bărbaților promisiunii. Adică erau bărbați numiți, eu sunt bărbatul promisiunilor mele. Bărbați care făceau promisiuni, bărbați care își cereau socoteală și își dădeau socoteală unii altora despre integritatea lor și bărbați care se întâlneau în conferințe ca să facă promisiuni și ca să își asume responsabilitatea împlinirii lor. Și la sfârșitul unei astfel de conferințe unde erau numai bărbați și prezentau numai lucruri care țin de masculinitate, de manifestarea credinței ca bărbat, cel care prezida ședința, conferința aceasta, a anunțat publicul că e acolo un frate foarte renumit care avea vreo 90 de ani și a spus că o să-l cheme și în încheiere să aibă un scurt mesaj și a afirmat el, oricum fratele la vârsta lui nu mai are problemele pe care noi le avem. Se referă la gestionarea sexualității. Bătrânul a luat microfonul și a început să plângă câteva secunde și vorbind le-a spus fraților următoarele lucruri. Dragi bărbați mai tineri decât mine, vreau să vă spun un lucru pe care voi îl veți învăța când veți ajunge la vârsta mea. Un lucru pe care acum nu-l știți. Un bărbat rămâne la fel de bărbat de când devine conștient prin activarea hormonului masculinității de pe la 14 ani până când pune mâinile pe piept. Ori de câte ori mă întâlnesc cu un om mai în vârstă, dacă se poate peste 80 de ani, poate chiar peste 90, aproape întotdeauna îmi permit să-l întreb, te rog frumos să-mi spui la vârsta asta, mai ești tentat să te uiți după o femeie frumoasă? Mai îți vine în minte treaba aia? Mai simți atracția aia care este patima aia cu care trebuie să te lupți, să o gestionezi, să o ții în frust sau nu? Și toți pe care mi-am întrebat mi-au spus la fel. Un pic mai mult decât la vârsta ta. Fizic nu mai sunt în stare, dar dorința nu e la nivelul fizicului. Nu e în mușchi, ci este în structura noastră psihică. Și spune, asta este mai intensă și trebuie să mă lupt mai mult cu ea decât te lupți tu acum la vârsta ta. Ce vreau să vă spun, dragii mei? Gestionarea sexualității este un lucru destul de complicat. Așa cum spuneam, încă din adolescență, de când începem să facem diferența între fete și băieți, până atunci, pentru noi copiii la fel. Însă, în momentul în care apare capacitatea să deosebim fetele de băieți și ne simțim atrași de fete, asta înseamnă că potențialitatea noastră masculină s-a activat, sistemul nostru hormonal, endocrin, începe să devină capabil și se pregătește pentru ca noi să devenim bărbați, să ne căsătorim. Însă, din momentul acesta, noi trebuie să gestionăm sistemul ăsta hormonal, care nu este altceva decât un sistem chimic, o grămadă de păhărele pline cu tot felul de substanțe, care, în urma stimulării prin vedere, ele se activează și produce dorința. Dorință în relația cu soția, patimă, ispită și păcat în legătură cu orice altă femeie de pe fața pământului.
Noi avem dreptul la manifestarea sexualității față de o singură femeie în urma legământului căsătoriei. După aceea, devine o binecuvântare manifestarea sexualității. Însă, înainte de legământul căsătoriei și după actul căsătoriei cu altă femeie decât cu soția noastră, manifestarea sexualității înseamnă păcat, blestem și moarte. Acesta este unul dintre păcatele cel mai diferite de marea categorie a păcatelor, că ele nu sunt mari și mici. Noi le numim mari și mici în funcție de anumite aspecte. Să păcatul acesta, Scriptura ne spune că este diferit prin faptul că este făcut în carne. Ce înseamnă asta nu e ușor de înțeles. Probabil că înseamnă, printre altele, și că este făcut în trupul nostru, care este templul Duhului Sfânt. Însă, când vorbim despre lucrurile acestea, adică despre gestionarea sexualității, trebuie să recunoaștem și faptul că Dumnezeu ne oferă posibilitatea să alegem să fim celibatari, adică să nu ne căsătorim niciodată. Pavel îi îndeamnă pe bărbați să nu se căsătorească, spunându-le: cei care ați primit chemarea de la Dumnezeu să faceți asta, ar fi bine să faceți asta ca să nu treceți și voi, și începe să explice câteva lucruri despre drumul unui om căsătorit. El se referea în vremea aceea în mod special la disponibilitate. El explică: un om căsătorit are treabă să o facă pe soție fericită, să-i crească și să-i educe pe copii, să-și întrețină familia. Devine foarte ocupat un om căsătorit. El vorbea despre disponibilitate pentru Dumnezeu. Un om închinat Domnului fără ca să fie căsătorit. Pavel vorbește despre privilegiul celibatului. Însă el spune: nu toți oamenii pot asta. Unii sunt făcuți de Dumnezeu fameni, unii se fac ei fameni, pe alții au făcut oamenii fameni, adică incapabil pentru o relație intimă, dar el vorbea despre alegerea cu maturitate între celibat și căsătorie. În momentul în care se activează sistemul nostru hormonal și, în consecință, capacitatea noastră sexuală, în momentul acela Biblia ne oferă posibilitatea să alegem între celibat și căsătorie. Nu suntem obligați să ne căsătorim. La început, Dumnezeu i-a creat lui Adam un partener pentru că l-a văzut pe Adam într-o căutare, o căutare care nu se mai sfârșea. Și atunci a spus: nu-i bine ca omul ăsta să fie singur. Trebuie să-i dau un ajutor, dar unul potrivit, nu un ajutor. Ca ajutor mi-e și telefonul, că mă ajută să sun. Ajutor mi-e și mașina, că mă duce dintr-un loc în altul. Ajutoare sunt multe lucruri, dar nu-s potrivite. Sunt numai, împlinește numai ceva anume. Femeia asta e un ajutor potrivit. Aduceți-vă aminte că există în Scriptură un pasaj, în 1 Corinteni, capitolul 7, primele două versete și versetele 7 la 8, care vorbesc despre problema aceasta a celibatului. În vremea noastră, trăim o vreme modernă, nu mai există disciplina spartană, nu mai există perioada valorilor și a moralității, ci pur și simplu, din anul 70, secolul trecut, feminismul a schimbat cu totul ideea de sexualitate. Și le spuneam surorilor mai devreme despre cele două mari crize care sunt astăzi în lume. Criza de bărbați și criza de gânditori. Este o mare criză de bărbați. Când mă refer la bărbați, nu mă refer la oameni de gen masculin, că ăștia sunt vreo 3 miliarde. Mă refer la bărbați, adică la bărbați care să stea la poarta cetății, având mintea luminată de Dumnezeu, gestionând și păzind cetatea, cetatea în care e și familia lor. Ei, astăzi bărbații, există un plan diabolic de abatere a viziunii bărbaților, pur și simplu pe orice cale, începând cu apariția televizorului, care a fost unul dintre instrumentele cele mai incisive de destrăbălare a umanității. Televizorul a fost unul dintre metodele cele mai incisive pentru destrăbălarea umanității, cu toată evoluția lui până astăzi, la internet și așa mai departe. Bărbații s-au abătut de la proiectul lui Dumnezeu. Astăzi, orice bărbat care nu e închinat Domnului, nu are în minte decât bani, femei și destrăbălare. Când am fost ultima oară în Anglia, înainte de pandemie, stăteam acolo de vorbă cu frații și îmi povesteau că există anumite locuri care s-au creat fără precedent în Anglia, unde oamenii, bărbații, dar și femeile, dar în mod deosebit bărbații, vineri, după ce ies de la lucru după amiază,
se duc acolo, în locurile astea, un fel de resorturi, un fel de cluburi. Și în locul ăla stă până luni dimineața când pleacă la lucru. Acolo beau, mănâncă și se culcă cu femei în toate orgiile posibile pe fața pământului. Și toți banii câștigați dintr-o săptămână îi lasă acolo. Luni se duc și iar până vineri tractare să câștige bani ca să meargă din nou în frumușața acolo cu, pentru destrăbălare. Mă gândiți-vă, nu tu familie, nu tu un vis pentru care să trăiești, ci pur și simplu o atitudine animalică de a-ți împlini nevoile să bei, să mănânci și pe cine prinzi să rezolvi problema. E, unde este bărbatul căruia Dumnezeu i-a încredințat planeta? Unde este bărbatul căruia Dumnezeu i-a încredințat grădina? Unde e bărbatul căruia Dumnezeu i-a încredințat-o pe Eva? Unde e bărbatul căruia Dumnezeu i-a încredințat cuvântul? Toate astea sunt abandonate. Uitați-vă ce atac demonic s-a declanșat împotriva bărbaților. Femei care toată viața au dus-o bine, ca niște doamne și ca niște prințese la bătrânețe, declară că au fost violate nu știu de cine. O fi, n-o fi așa, dar după 50 de ani vii și spui că ai fost violată, când ăia 50 de ani ai trăit ca o prințesă pe baza acelui viol? Există o campanie teribilă de discreditare a bărbaților și de punere a lor jos. Și campania asta nu e numai altora, este și a lor, ei împotriva lor, pentru că nu-și mai înțeleg menirea. Nu mai știu pe ce caută ei aici în viața asta și pe pământul lui Dumnezeu, pe bătătura lui Dumnezeu. Ei confundă iubirea cu sexul, cu plăcerea, care a devenit idol. Uitați-vă unde a ajuns astăzi această nebunie. Uitați-vă la mișcarea LGBT. Nu e altceva decât o manifestare a sexualității fără limită. Vor să legalizeze zoofilia, să te culci cu animale. Statisticile spun că 72% dintre oamenii care lucrează cu animalele trăiesc cu animalele. 72% dintre muncitorii din ferme cu animale. Vor să legalizeze necrofilia, să te culci cu morți. Vor să legalizeze pedofilia, să te culci cu copii. Păi ai o fică de 4 ani, îți imaginezi treaba asta? Sau una de 5, de 6, de 10? Asta este lumea în care ne îndreptăm. O manifestare a sexualității până la bestialitate. Nici în lumea animală un animal adult nu se culcă cu un pui. Nici în lumea animală. Și ea n-au minte, n-au discernământ, n-au judecată, n-au sistem de valori, n-au religie. N-au repere, n-au școli, n-au facultate, n-au titluri academice. Sunt niște necuvântătoare. Trăim o vreme de animalizare și de bestializare socială, morală, spirituală. De aceea, în calitate de muritori, pentru o clipă doar, că nu trăim mai mult, să ne gândim cu responsabilitate pe la ce ne-a chemat Dumnezeu pe noi. Doar să mâncăm, să bem și să ne culcăm cu 5 femei și s-a terminat totul? Dacă există judecată, la judecata aceasta, eu unde voi fi? Și ce se va pronunța în dreptul meu? Manifestarea sexualității este cea mai sensibilă problemă pentru un bărbat. Pentru că el se obișnuiește de mic să nu știe să se înfrâneze. Calitatea elementară a înfrânării e răbdarea. Iar noi nu știm cum să disciplinăm copiii să devină răbdători. Puteți să credeți că există o metodă de cultivare a răbdării și eu am aflat-o doar la vârsta de 50 de ani? Când copiii mi s-au dus și am rămas doar cu nepoții în care mai pot să pun câte ceva? Răbdarea poate fi cultivată prin promisiunea împlinirii dorinței. Adică, dacă ai un copil mic și vine și își cere un lucru, atunci, de cele mai multe ori dă el. Dar din când în când, cel mult odată la 2 zile, spune-i, de data asta nu-ți pot împlini dorința acum, dar ți-o pot împlini peste 2 ore. Tati, te rog, dar e înghețată, sau e lapte, sau e nu chiar pâine și apă, nu ține copilul înfometat, nu se referă la mâncarea directă, dar la ceva care e un moftuleț, o ciocolată, o ceva, sau altceva, nu neapărat din zona mâncării.
Și spune, îmi pare rău, nu pot să-ți dau acum, îți dau peste 2 ore. Poți să aștepți 2 ore. Depindești de vârsta copilului și de procesul în care e implicat. Și ăsta trebuie făcut neapărat în acord cu copilul și așa se și numește, acord. Și copilul spune, da, dacă îmi promis că îmi dai peste 2 ore, aștept 2 ore. E, aceste 2 ore, pentru el se transformă într-un antrenament al răbdării. Pentru că el 2 ore numai la aia se gândește. Dar acceptă întârzierea pe baza promisiunii că peste 2 ore îl are. În felul ăsta 2 ore îl învață să rabde. Dacă 2 ore faci flotări, în 5 ani o să faci 200 de flotări fără să te oprești. E bine, dacă toată copilăria, odată la 2-3 zile, le expui pe copil 2 ore, 10 ore, o săptămână uneori, în funcție de ce cere, ei, el în perioada aceea se exersează răbdarea și crește învățând să aștepte promisiunea împlinită. El când se va face mare, va fi ușor să rabde, pentru că toată copilăria a răbdat știind că la momentul ăla, la timpul ăla, se împlinește. Dar în momentul în care un copil nu este învățat să facă treaba asta, pentru el a răbda este un chin și este un lucru pe care nu știe să-l facă. Și întotdeauna când e pus în situația să aștepte ca adult, ca om căsătorit, păi face un circ, dă cu pumnul în masă și țipă ca greuceanu. De ce? Pentru că e un lucru pe care nu-l știe, pentru el e o povară, e o nenorocire. Un bărbat care nu știe să rabde nu poate fi un bărbat adevărat. Pentru că bărbatul este genul de om care trebuie să găsească soluții la provocările vieții. El trebuie să fie încercat. De aceea Scriptura spune tânărul să poarte în tinerețea lui un jug. De ce? Să învețe greutatea, dificultatea, să se antreneze cu ce nu-i place. Pentru că în situațiile cheie doar caracterul mai face diferența. Acum când e bine, nu o să țipe nimeni aici. Da, acasă ni se încordă venele la gât. De ce? Pentru că sunt foarte multe lucruri pe care nu le suferim. Noi trebuie să trăim în puf, că dacă nu, facem gălăgie. Sexualitatea noastră este una dintre cele mai sensibile lucruri și această abstinență pe care Dumnezeu ne-o cere nouă, să ne căsătorim doar cu o singură femeie și numai cu femeia asta să avem relație intimă, să evităm pornografia, să evităm stimularea, că de fapt asta este ideea de la care am plecat. Noi suntem stimulați prin vedere, bărbații sunt stimulați prin vedere, femeia este stimulată prin atingere. Noi, cei mai mulți dintre noi, sunt căsătoriți aici, mă gândesc eu, noi știm că relația intimă are un început, o introducere, numit preludiu. De ce? Cine face preludiu? Bărbatul. Cui? Soției. Dar de ce nu face soția soțului? Pentru că bărbatul se excită, termenul mai potrivit e excită, dar eu nu-l folosesc că are prea mare conotație sexuală și folosesc stimulare. Ei, bărbatul se stimulează prin vedere. Am văzut, am poftit și vreau să mă bucur. Femeia, dacă vede, nu se stimulează. Ea are niște senzori pe corpul ei care trebuie atinși într-un anumit context și mângâiați și atunci se stimulează și ea prin atingere. Ea trebuie ajutată de soț, soțul nu trebuie ajutat de nimic. Nu mai o vede și într-o clipă s-a aprins, nu mai are nevoie de nimic. Întotdeauna nevasta are nevoie de o femeie are nevoie de un motiv, un bărbat are nevoie doar de un loc. La el toate sunt pe de-a dreptul, pe scurtătură. Ei, ce facem noi cu stimularea? În jurul nostru sunt numai femei dezbrăcate pe jumătate. Și când e dezbrăcată pe jumătate, e mai periculos dacă era dezbrăcată toată. Că atunci când vezi doar jumătate din ce îți place și nu vezi, dacă îl vezi pe tot, l-ai văzut și ți-ai rezolvat problema. Dar când e doar pe jumătate, ai o curiozitate care te înnebunește. Ei, de aceea, femeile astea îmbrăcate doar pe jumătate sunt ca o bombă pentru ochii unui bărbat. Stimularea aceasta la care bărbații din ziua de astăzi sunt expuși, cere o capacitate de înfrânare sporită pentru a rămâne la nivelul de neprihănire în minte, în inimă și în fapt. Dumneavoastră știți că aproape la fiecare venire a mea pe aici vă aduc aminte de celebrul Matei 5:28, unde Scriptura spune că dacă cineva vede, se uită cu scopul să poftească, atunci este un curvar cu mâinile în buzunar, cu palton pe el și pe trotuarul celălalt, dar el e curvar. Păi cum poți să curvești, domne, când ești cu haine pe tine și când femeia e pe trotuarul celălalt sau poate în biserică? Cum curvești? Păi curvești în mintea ta, e o curvie morală. Cât de puțini sunt cei care nu-s curvar moral, eu n-am de unde să știu, dar oricum sunt puțini. Noi toți suntem bărbați,
suntem sănătoși din punct de vedere hormonal și fiecare dintre noi știm cât de curată ne e privirea, inima și mintea. Noi știm asta. Eu dacă spun, ziceți, bă, ăsta face pe deștept. Eu nu fac pe deștept, eu sunt un bărbat ca dumneavoastră și îndrăsnesc să vorbesc despre o chestiune care nu-i deloc comodă și nici comună, dar noi știm adevărul. Fiecare dintre noi ne știm luptele interioare. Fiecare dintre noi știm cât de ispitiți suntem să ne uităm la pornografie. Fiecare dintre noi știm dacă o doamnă trece pe aici și e așa mai frumușică și mai aranjată, știm cât de ispitiți suntem să aruncăm un ochi și după aceea 5 minute să facem un film mai repede decât ăștia de la Hollywood. Fiecare știm treaba asta. E ușor să venim cu Biblia cu un buzunar și să spunem versete din Scriptură. Asta nu ne oprește nimeni. Dar care este adevărul în inima noastră? Cum ne gestionăm noi propria sexualitate, nu aici în adunare, ci în viața noastră reală? Pentru că noi ne stimulăm la o simplă vedere. Biblia recunoaște și confirmă treaba asta când spune: dacă cineva se uită ca să poftească, e curvar. Prima privire nu-i curvie, dar a doua e curvie. Morală. Ei, cum gestionăm noi zmeul ăsta din noi? Bomba asta din noi. Noi am fost creați cu substanțe chimice care generează instantaneu dorință, pentru că bărbatul a fost creat să inițieze prietenia, logodna, căsătoria și relația intimă. El nu are nevoie de factori externi. N-are nicio nevoie de factori externi. Am un studiu cu tot procesul acesta chimic. N-are rost să vi-l spun că nu înțeleg nici eu prea multe din el. Probabil că nu o să înțelegeți nici dumneavoastră că nu suntem medici. Dar vreau numai să vă spun că exact cum e de simplu, că încolo e susul și în jos este josul, tot la fel de simplu să ne uităm în noi că există un combinat chimic. Când o substanță s-a amestecat cu alta, dintr-o dată, într-o fracțiune de secundă, devine instantanee dorința. Și dacă nu știi cum să o stăpânești, dintr-o dată o manifesti. În urma poftei apare păcatul. Vă aduceți aminte ce spune Iacov? Pofta vine din noi. Din noi vine, că aici este în carne. Carnea asta se numește fire pământească. Aici sunt toate instinctele primare. Și în carnea asta, diavolul comunică. Și în duhul ăsta, duhul cu D mic, comunică Dumnezeu. Dintre cele trei domenii sau entități sau părți din care e format un om, duh, suflet și trup. Întotdeauna diavolul relaționează cu trupul nostru, cu carnea noastră. Pentru că aici este puterea lui, slăbiciunea noastră e puterea lui. Asta, fragilitatea asta noastră e tăria lui, că vine și ne ademenește în carne. În general, se spune că bărbații au trei mari probleme. Și toate trei sunt la fel de mari. Prima este femeia, a doilea este banul și al treilea este puterea. Marii bărbați ai lui Dumnezeu care au căzut de-a lungul timpului, au căzut într-unul dintre aceste trei zone. Cei mai mulți dintre ei în primul, sexualitate, gestionarea sexualității. Dumneavoastră credeți că dacă cineva știe aceste lucruri, el nu le mai face. Una e să știi, alta e să le faci. Deci știu, le știm toți mai mult sau mai puțin. Dar nu înseamnă că dacă știi, nu mai faci. Toți știm că nu-i bine să furi. Câteodată? Toți știm că nu-i bine să treci pe roșu. Câteodată? Toți știm că nu-i bine să înjuri, să te enervezi, să minți, să țipi, să... Toți știm că e bine să te rogi, să citești Biblia, să postești și să meditezi. Dar câteodată nu facem deloc treaba asta. Ce, parcă dacă știi, le și faci? Nu. Dacă știi, poți să le faci. Dar nu e obligatoriu. Nu e obligatoriu. Știința spune că noi facem 18% din cât știm. Adică 82% din ce știm nu facem. Nu știu dacă știința e adevărată la capitolul ăsta, dar oricum e mai adevărată decât nimic. Păstrarea unei vieți intime active și echilibrate în funcție de context este una dintre cele mai mari provocări. Păstrarea unei vieți intime atât active și echilibrate în funcție de situație, în funcție de context. 1 Corinteni, capitolul 7, versetele 3 la 5, spune așa: bărbatul să-și împlinească față de nevastă datoria de soț și tot la fel să facă și nevasta față de bărbat. Nevasta nu e stăpână pe sexualitatea ei, pe trupul ei, ci bărbatul are acces la ea în funcție de dorință și de situație. Tot la fel, femeia nu e stăpână pe ea, pe sexualitatea ei, ci soțul ei. Adică ea este pentru el, el este pentru ea în egală măsură. Să nu vă lipsiți unul pe altul, de datoria de soți, decât doar în consens, în baza unui acord, a unei învoieli verbale.
în timpul de post și de rugăciune. Asta înseamnă că e recomandat în timpul postului nu doar să nu mâncăm și să nu bem și să nu avem relație intimă, dar am datoria, nu datoria, obligația să o anunț pe soția mea și ea pe mine, mâine postesc, să nu te gândești la altceva. Nu la prostie, că aia nu e prostie, prostie în afara căsătoriei. Aia e binecuvântare. Și Scriptura ne spune următorul lucru. După ce terminați postul și rugăciunea, trebuie să vă împreunați pentru că sexualitatea voastră e o nevoie, nu e un moft. Aveți nevoie să mâncați după ce terminați postul și la fel aveți nevoie să beți apă și la fel aveți nevoie să vă împreunați în căsătorie, soț și soție. De ce? Să nu vă ispitească satana. Cum interpretați treaba asta? O interpretăm în felul următor. Când ai problema rezolvată, nu mai ești vulnerabil. Adică dacă eu sunt sătul și cineva mănâncă lângă mine, nu mă uit tot timpul în gura lui. Că sătul, problema mea e rezolvată. Dar dacă sunt flământ și unul desface un sandwich lângă mine și mai are și un miros bun, păi înghit în sec de mi se tocește omușorul. E la fel e și cu treaba asta, dacă ai o viață intimă normală, echilibrată și problema ți-e rezolvată. Toți hormonii sunt în păhărelul lor, dar dacă mi-e plin capul de hormoni, pe cine văd tot bine e. Și tot la asta îmi stă capul. Adică un obsedat sexual, un om nerezolvat, un om neașezat. Sexualitatea lui e bulversată. E praf în camera asta, dar nu ne mai vedem unul cu altul. Că cineva îl tot suflă. Ei, Dumnezeu ne vorbește despre gestionarea sexualității în familie. Ne vorbește despre echilibru sexualității în familie. Și în felul ăsta noi trebuie să ținem cont nu doar de sexualitatea noastră. În general, bărbații sunt mai activi sexual decât femeile. Dar sunt bărbați și bărbați, sunt femei și femei. E diferență de la un om la altul. Dar în general, bărbații sunt mai activi sexual decât femeile, lor le trebuie mai multă intimitate decât le trebuie soților, dar sunt o grămadă și de invers, de excepții. Însă întotdeauna trebuie să ne cunoaștem tovarășul de viață și să avem o atitudine normală, sănătoasă și echilibrată în funcție de mine și de ea. Nu în funcție doar de mine, dar nici în funcție doar de ea. Asta e ușor de rezolvat după câteva luni de căsătorie, când ne lămurim cum stau lucrurile, dar nu asta este marea problemă. Marea problemă este să putem evita cu înțelepciune capcanele sexuale. Aici apare problema, nu în casa noastră, că în casa noastră dacă apar probleme, sunt probleme de omitere a sexualității și ăla nu e chiar un mare păcat. Dar comiterile de sexualitate e un mare păcat. Că dacă eu nu sunt foarte atic sexual cu soția mea și ea ar vrea sau ea, eu aș vrea și ea, asta nu e o foarte mare problemă. Marea problemă este când pui ochii pe o altă femeie și pur și simplu ajungi la curvie, la adulter. Biblia ne spune că ăsta este un păcat diferit de celelalte fiindcă este făcut în trup. Astăzi e așa de comun încât se mai țește și rușine să vorbești despre păcatul ăsta. Pentru că absolut toți oamenii fac așa. Nu numai că trăiesc oamenii așa, dar așa cum povesteam mai devreme, este că nu mai există nicio limită. Nu mai există nicio limită. Nu mai contează nici să fie vie, nu mai contează nici să fie femeie, nu mai contează nici să fie adult, nu mai contează nimic. Nimic, nimic, nimic. Absolut nimic nu mai contează. Asta este progresul umanității în secolul 21. Bravo nouă! Uitați ce spune Scriptura. Scriptura ne spune să căutăm cu înțelepciune legile lui Dumnezeu. În Proverbe, în capitolul 7, capitolul acela delicat în legătură cu aspectul ăsta, dumneavoastră vă aduceți aminte de el, să deschid și eu Biblia. Uitați-vă aici, vă rog, Scriptura ne spune în versetele 1, 2 și 3 despre căutarea înțelepciunii sau căutarea cu înțelepciune a legilor lui Dumnezeu. În versetele de la 7 la 9 se vorbește despre evitarea imaturității și a împrejurărilor nocturne care dispun la păcat. Nu ați observat că toate păcatele se fac noaptea? Nu ați observat că copiii noștri, când se fac mai mari,
Nu le trebuie dimineața să se trezească de vreme să se ducă undeva. Nu. Seara să stea cât mai târziu, dacă se poate până la 12, 1, 2, 3, 4. E o dulceață în noapte. Noaptea e prietena păcatului, e asociatul păcatului. Versetele de la 10 la 20 și 2 vorbesc despre fuga de ispita sexuală. Păcatele sexuale nu sunt păcatele cu care trebuie să te lupți ca celelalte. Sunt păcatele de care trebuie să fugi. E o diferență așa de mare, cum e cerul de pământ. Păcatele sexuale nu sunt păcate cu care trebuie să te lupți. Păcatele sexuale sunt păcate de care trebuie să fugi. Cu păcatul sexual, când te lupți, i-ai sărit în brațe și l-ai făcut. Pentru că nu există un muritor normal și sănătos din punct de vedere hormonal care să fie stimulat, să aibă la dispoziție o femeie și să-i facă poze. De aceea de păcatul sexual trebuie să fugi. Pavel spune să fugi de păcat și se referă la păcatele acestea în mod special. Faceți aminte de Iosif, ăla a scăpat cu fuga. Argumentele n-au rezolvat problema, explicațiile n-au rezolvat problema. Era un băiat tânăr, frumos, inteligent, iar cu coana asta s-a îndrăgostit de el. Și săracul a fugit, a plătit cu haina și cu pușcăria, dar a scăpat cu viață. Și Dumnezeu l-a recompensat și l-a pus moț în Egipt, ministru. Scriptura ne spune în capitolul 7, am zărit printre cei neîncercați. Înțelegeți? Așa spune Scriptura. Observați care e categoria vulnerabilă? Noi toți bărbații suntem vulnerabili. Niciunul dintre noi, indiferent ce ar ajunge și unde ar ajunge în viața aceasta, nu pierde această incompetență sau această vulnerabilitate, această fragilitate în fața ispitei sexuale. Și Scriptura însă îi pune în față pe cei mai vulnerabili și îi spune așa, am zărit printre cei neîncercați, am văzut printre cei tineri. De ce tineri? În primul rând datorită începătorului, e începător. În al doilea rând, păcatul sexual are putere asupra ta direct proporțională cu energia pe care o ai. De aceea postul e cea mai bună soluție pentru probleme sexuale, nu rugăciunea. Iertați-mă, s-ar putea să nu mă înțelegeți greșit. Postul în probleme de sexualitate este o soluție mai bună decât rugăciunea. De ce? Pentru că postul închide robinetul la gaz. Asta nu înseamnă că rugăciunea nu e bună. Nu asta vreau să spun. Am vrut să spun doar că în probleme de pornografie, de masturbare, ispite sexuale, pocituri din astea care te chinuie toată viața și nu mai ești om niciodată, tot într-o ureche ești, asta e nevoie de post. De ce? Pentru că păcatele sexuale te sug de energie. Pentru asta ai nevoie de energie, ai nevoie de demaraj. Ăsta consumă 50%, nu 7 sau diesel sau benzină. Și dacă nu e gaz, cârcârcârș se oprește. Dar dacă mănânci, nu mai poți, bagi 500 de proteine și la urmă mai iei și un suc și nu mai știu ce și ai și văzut-o, să fii sănătos. Trebuie neapărat să micșorezi cantitatea de benzină, iar postul este esențial. De aceea vorbește de tineri. Cea mai mare energie, cea mai mare energie o au tinerii. Vă aduceți aminte de David când a îmbătrânit ce a făcut printre altele? Tremura așa singur în pat. Și ce i-au adus? I-au adus o fată să o țină în brațe. Cum era fata? Tânără. Fetele tinere scalde. Nu, e Biblia ce spune, eu nu mai explic. Eu am, când eram proaspăt convertit, mergeam la o biserică creștină după Evanghelie în orașul meu, că nu exista biserică pentecostală, și acolo era un om foarte, foarte bătrân, care stătea toată ziua în brațe cu o sticlă de un litru, sticlă de sticlă, pe care soția lui tot timpul o punea din nou în ibric și o încălzea pe aragaz. Și iar îi dătea sticla în brațe, pentru că atunci când îmbătrânești, nu mai ai energie. Cea mai reală expresie a morții este se stinge. Exact așa e un om. Se stinge, rămâne fără energie. Adică ți se împuținează viața din tine, power-ul din tine, energia. Și când ajungi bătrân, ți-e frig, dar ți-e frig ziua. Și nu-i de frig, dar tu nu mai ai energie. De aceea unii bătrâni stau cu sticla în brațe. David și menționează Scriptura că nu s-a culcat cu ea, dar a ținut-o lipită de el ca să transfere căldura. E când ești tânăr, ai căldură de dat, nu de luat. Dar căldura aia, când te gândești la sex, se transformă în racheta aia lui Elon Musk care se ridică într-o secundă, într-un nor de flăcări.
tinerilor, voi sunteți în vremea cea mai profundă a potenței voastre. Niciodată nu veți fi așa de înfierbântați ca acum. Voi sunteți scoși din foc după vârsta de 15 ani. Și până după 30 de ani sunteți mai încinși decât oricând. În vremea asta n-aveți liniște, pentru că căldura aia vă tot împinge, vă mișcă de acolo până acolo. Dar nu între Țoreaș și Eștaol, ci dincolo de Țoreaș și Eștaol. Trebuie neapărat să aveți grijă. De aceea Biblia spune, poartă un jug, bagă-te cu capul un jug și să vezi că nu te poți întoarce prea mult după dânsa, că ești înțepenit acolo. Tinerețea trebuie să fie înfrânată într-un fel, pentru că altfel nu o să mai gândești la 30, 40, 50, mai ales la 60, nu o să mai gândești ca acum. Și o să-ți pară rău, dar timpul înapoi nu s-a dat pentru nimeni. Sexualitatea este una dintre marile noastre probleme și ea nu se rezolvă când te căsătorești. Pentru că partea frumoasă a căsătoriei ține o lună. Noi deja am stabilit lucrul ăsta cu ani în urmă și am numit asta lună de miere. Restul, noi toți confirmăm că nu mai e de miere. Știți de unde se vede că nu mai e de miere? Păi oameni buni, cum vă imaginați că băiatul ăsta se căsătorește cu fata asta, tatăl ei și mama ei n-a vrut să-i o dea? N-au vrut ei, au crezut că nu-i potrivit băiatul, sau invers. Dar ăștia, domne, s-au certat și cu mama și cu tata și s-a căsătorit unul cu altul. Și după luna de miere, el întoarce capul după alta. Așa, pe furiș, sigur, dar îl întoarce. Dar ce-i trebuie lui, mă, care una acasă și a lui, e trecută pe numele lui? Are acasă fată, domnule. Și se uite după alta. Dar, bă, omule, ce-i cu tine? E, omul ăla, potențial, suntem fiecare dintre noi. Numai maturitatea și frica de Domnul ne dă nouă capacitatea să ne dezvoltăm disciplina de a nu ne uita, că ne uităm după moarte, nu după viață. Oricum, cei mai mulți dintre noi nu rămânem decât cu păcatul uitării, care e egal cu curvia morală. Ce ar trebui să se întâmple în viața noastră? Ce ar trebui să se întâmple în viața noastră pentru ca să ne dezvoltăm disciplina constantă de a nu ne uita după picioarele unei femei? Ce ar trebui să se întâmple? E, nu se va întâmpla niciodată nimic. Până când punem mâinile pe piept, vom rămâne ființe libere, la dispoziție cu Duhul lui Dumnezeu, la dispoziție cu cuvântul, la dispoziție cu postul și cu rugăciunea, la dispoziție cu predicatori incomozi care mereu și mereu ne aduc aminte că credincioșia noastră se vede din faptele noastre, nu din credința noastră, și trebuie să ne dezvoltăm disciplina de a ne înfrâna de la un păcat care pur și simplu s-a ținut toată viața după urmele noastre. De ispita asta nu vom scăpa niciodată. Această tendință de perpetuarea speciei va rămâne întotdeauna. Noi, o femeie nu mai poate să nască după 50 de ani, dar un bărbat poate să facă copii și la 80. Și sunt situații de genul ăsta, poate nu chiar la 80. Revenind la ce vă spuneam puțin mai devreme, la faptul că în capitolul 7 din Cartea Proverbe ne este explicat o ipostază de genul ăsta, și Scriptura, repet, spune, printre cei încercați, printre cei tineri, am văzut un băiat fără minte. Observați trei caracteristici: neîncercat, tânăr și fără minte. Dar asta nu exclude pe bătrân, pe încercați și pe cei care au minte. Trecea pe uliță, observați că și locul pe unde merge creează vulnerabilitate. A trecut pe uliță pe unde stătea asta. Dacă trecea pe linia cea, pe strada cealaltă, stătea polițistul cu învățătorul, nu pățea nimic, îi dătea cel mult un baston ăla și scăpa. Dar s-a dus pe unde locuia cu coana. Și Biblia spune următorul lucru. Era în amurg seara, noapte neagră și întunecoasă. Parcă ți se zbârlește pielea pe tine când spune noapte neagră și întunecoasă. Acum să fim sinceri, ați văzut vreodată noapte albă? Nu. Dar de ce spune Biblia că e neagră? Ca să dea mai multă forță întunericului, care e cadrul păcatului. Iată că i-a alergat o femeie care era îmbrăcată ca o curvă. O femeie îmbrăcată ca o curvă. Numai femeile se pot îmbrăca ca o curvă. Bărbații nu se pot îmbrăca ca un curvar. Nu există îmbrăcăminte de curvari, dar există îmbrăcăminte de curve.
Oameni buni, mă înțelegeți? Luați un bărbat pocăit și aici luați un bărbat nepocăit. Să nu dau nume, era să spun un cuvânt care vine din italiană și să nu cumva să supăr, să ofensez pe cineva. Puneți aici un bărbat care trăiește în sfințenie și aici un gagicar din ăsta care toată ziua aleargă după femei. O să vedeți că la îmbrăcăminte nu se deosebesc. Pentru că bărbații curvari nu se îmbracă diferit de bărbații necurvari. Dar o femeie curvă se îmbracă foarte diferit. Pentru că ea trebuie să facă reclamă. Ăsta nu trebuie să facă reclamă la nimic. Ea trebuie să facă, că ea e căutată, ea e oferită. El caută și trebuie să identifice. E nevoie de un semn identificator. Identificarea e fundul gol, picioarele goale, sânii goi și pe aici am măscărită toată. De ce? Pentru că numai în felul ăsta o identifici. Altfel cum să o identifici? Nu vorbesc împotriva frumuseții. Vorbesc împotriva indecenței și împotriva semnului curviei. Așa spune Scriptura, era îmbrăcată ca o curvă. Nu vi se pare că există o mare tendință să se intre în biserică îmbrăcat în felul ăsta și mai ales la nunți? Eu nu știu cum. Eu vin rar la dumneavoastră în ultimul timp și mai rar datorită pandemiei. Dar eu vorbesc la modul general, nu mă refer la o biserică anume. Pocăința noastră este expusă secularității. Este expusă mediocrității și superficialității. Și am cedat în ultimii ani multe valori care, deși nu erau scrise în Scriptură, nu erau principii, erau rânduieli, dar rânduielile alea erau ca un fel de gard. Știți de ce mă tem eu? Eu nu mă tem de un păcat pe care îl face un om. Eu mă tem de faptul că fiecare păcat pe care îl face un om se transformă într-o dependență, într-un automatism. Pentru că legea insuficienței permanente spune că ce astăzi nu te satisface, ce astăzi te satisface, mâine nu te mai satisface. Astăzi te satisface să o ții de mână și zici, nu mai vreau nimic. Mâine te întâlnești cu ea și a ține de mână s-a răsuflat. Gata, ai băgat cu ușa de suflat, nu mai e nimic. Dar vrei să o pupi acum, să vezi cum e să o pupi. Și o pupi. Și ea se simte un pic vinovată. Mâine, dacă te întâlnești, nu te mai satisface nici să o ții de mână, nici să o pupi. De ce? S-a desumflat. Vrei ceva nou, o emoție proaspătă. Legea insuficienței permanente. Ce te satisface acum, mâine nu te mai satisface. Vrei un pas mai încolo, mai încolo, mai încolo, mai încolo, mai încolo. Păi, unde te duci, mă, suflete? Să-ți rup capul. Există o luptă în biserică, dacă îmi permite să devin puțin bisericesc. Există o luptă în biserică și frații păștori știu asta. Există o luptă între biserică și între păstori sau păstori sau conducerea bisericii. Și lupta e următoarea, introducere a unor lucruri care țin de secularizare, să nu zic de păgânizare. De pildă, vă dau un exemplu. Dom'le, nu mai purtăm batic. Și păstorul cu gura, veniți cu batic. Știți care este cea mai mare problemă dacă până la urmă păstorul, conducerea bisericii acceptă să nu se mai vină cu batic? Știți care e cea mai mare problemă? Cea mai mare problemă este că imediat ce au câștigat bătălia cu baticul, duminica următoare apare următoarea luptă. Vrem lănțișoare, vrem brățări, vrem cercei. Permiteți-ne cu astea. Și ori de câte ori cedezi unul, ca trocurile în vamă, sunt cu sutele, te așteaptă. Nu mai dai drumul la ăsta că iar ești într-o nouă problemă. Și o legalizezi și pe asta ești în altă problemă. E o veșnică problemă, oameni buni. Asta nu se termină în veac. Tot trebuie să cedezi, dar din ce cedezi? Din ce al tău sau din ce al lui Dumnezeu? Cu ce drept cedez eu? Cum vor ăștia, Constituția de la Nuremberg și de la alte timpuri și din alte zone ale lumii, când s-au stabilit că pe corpul unui om absolut nimeni nu are dreptul și mai ales cineva să te oblige să accepți un ser în corpul tău, astăzi e încălcată de oficii, de autorități care nu au dreptul să o încalce. Un consiliu local încalcă legea de la Nuremberg. E ca și cum școala duminicală desfințează o regulă din biserică pe care a pus-o comitetul. Păi bă, omule, școala duminicală face reguli în biserica asta. Știți exemplul ăsta din Scriptură și nu o să mai stăruiesc asupra lui, mi-am propus să nu fiu așa de detaliat, că nu am timp și nu-i cazul, dar uite că așa am fost. Aici, în pasajul acesta,
care este foarte complex și care e un pasaj foarte potrivit să avem un pic de studiu pe caz, dar cred că a fost suficient. Apropiindu-ne de încheiere, vreau să mai spun de faptul că pornografia, masturbarea și perversiunile sunt alte manifestări la fel de păcătoase. Perversiunile, lăsați-mă să spun doar un lucru legat de treaba asta. Eu spun ce spune Biblia. Cineva nu-i de acord cu Biblia, accept. Dar acel cineva care e acceptat de mine să nu fie de acord cu Biblia, trebuie să accepte că eu sunt de acord cu Biblia. Biblia spune următorul lucru. Păcatul sexual nu este cel mai rău păcat. Mai rău decât păcatul sexual sunt perversiunile. Eu spun păcat sexual la relația dintre soț și soție. Biblia vorbește despre păcate scârboase și niciodată nu se referă la adulter. Când un bărbat se culcă cu o femeie, nu e soția lui, e curvie. Ăla nu-i păcat scârbos. Păcatul scârbos este mai rău decât curvia. Iar păcatul scârbos sunt perversiunile. Citiți Romani, capitolul 1, acolo unde sunt două explicații legate de treaba asta. Bărbații care s-au aprins, femeile care... Perversiunile, adică o relație sexuală cu un alt organ decât organul pe care Dumnezeu, organul sexual pe care Dumnezeu l-a dat unei femei sau unui bărbat. Observați ce cere LGBT? Perversiuni. Asta este perversiuni. Adică altfel, altcumva, altundeva, cu altceva. Asta este scârbă înaintea Domnului. Niciodată curvia nu e numită în Scriptură păcat scârbos. Dar perversiunile sunt numite doar păcate scârboase. Și noi suntem în faza asta astăzi. Aș vrea să mai spun încă despre un păcat care este o problemă destul de majoră pentru bărbați, pentru că bărbatul e leul. Bărbatul e leul, bărbatul e vânătorul, el e viteazul. El e cel care iese din peșteră și iese să vâneze, să aducă leoaice și puiilor hrană. Bărbatul e războinicul. Bărbații merg la război, nu femeile. Bărbații se luptă. E al doilea mare păcat, a doua mare problemă pe care noi trebuie să o gestionăm e gestionarea mâniei. După cum e păcatul sexual greu de gestionat de un bărbat, el care are inițiativa, el care nu trebuie ajutat să ajungă la poftă, el n-are nevoie de nimic. Femeia are nevoie de cineva care să o stimuleze, să o mângâie, să-i facă complimente, să o atingă pe nu știu unde. Femeia, da, că așa a fost creată, să fie pornită, dar bărbatul se autopornește. El centrează, el dă-l cu capul, dacă îmi permiteți așa o expresie mai liberă. Însă la fel de complicată este gestionarea mâniei, gestionarea furiei. Când o femeie se enervează, țipă un pic și se liniștește. Dar bărbații nu se enervează așa de des, nu se enervează așa de ușor, mai ales flegmaticul și melancolicul din punct de vedere temperamental, dar atunci când se enervează, un bărbat poate să spargă lucrurile din casă. Deci dacă se enervează prea tare și dacă mai ales nu e un om care a lucrat la ceea ce povesteam mai devreme cu răbdarea, atunci poate să-și reverse mânia pe lucruri pe care dă de pământ, cu telefoane, cu ceasuri, lovește lucrurile din casă, lucrurile casnice, le răstoarnă, sparge geamuri. 2, 3, 4, 5 minute să răcorește omul și la urmă le cumpără la loc. Ce să facă? Aici gestionarea mâniei este o mare problemă. Coleric, sangvinic, iertați-mă cu degetele, e mai complicat. Coleric, sangvinic, melancolic și flegmatic. Colericul e omul ăla foarte extrovertit, cu foarte multă energie, care acționează foarte mult, e foarte rapid, neobosit și tot timpul dă-i ca un fel de twin turbo, mașină de aia cu două turbo. Ăsta e colericul. Ăsta se enervează într-o fracțiune de secundă, dacă nu te omoară în două minute, îi trece într-o secundă și vine și-și cere iertare. Sangvinicul, el este politicosul, amabilul, sociabilul și el se enervează relativ repede, dar e mult mai temperat decât colericul. Următorii doi sunt introvertiți, primii doi au fost extrovertiți. Introvertit înseamnă e ascuns în el, extrovertit înseamnă că iese în afară. E, flegmaticul e miștocarul. Omul ăla relativ stabil, cu o părere înaltă despre sine, miștocar, tăcut, liniștit. Ultimul este
melancolicul, ăsta e fricosul, închis de tot, aici e lumea artiștilor. E bine, fiecare se manifestă și sexual diferit, dar mai diferit se manifestă la mânie. Flegmaticul se enervează foarte greu, melancolicul și mai greu, dar ăștia când s-au enervat, toată viața au probleme să ierte. Colericul se enervează într-o clipă și te-a și iertat și a și uitat. Vorba vine că a uitat, că nu poate să uite, că noi nu ne uităm experiențele. Dar următorii doi se enervează foarte greu, sunt foarte stabili, dar când se enervează, aproape că restul vieții au dificultăți să ierte. Cu alte cuvinte, ce vreau să spun este că nu are nicio importanță dacă te enervezi des și puțin sau rar și rău, adică mult. Important e că toți bărbații, ca de altfel toate ființele de pe fața pământului, își manifestă dezaprobarea, mânia, repulsia, nemulțumirea într-un anumit fel. Însă bărbații se enervează mai greu. Asta știți prin experiență personală cât de instabile sunt femeile, pentru că ele trăiesc la nivelul emoțiilor și emoțiile sunt ca o mlaștină mișcătoare. Astea bate acum de aici vântul și când îți dai părul așa, poc, bate din partea asta la altă. Nu e nevoie de zile, într-o fracțiune de secundă se schimbă. O femeie așa este. Bărbatul este foarte stabil. Eu mă gândesc, dacă am face un comitet de femei, ar fi foarte complicat. Probabil cândva biserica va ajunge și cu un comitet de femei, dar oricum o să fie foarte complicat. Bărbații însă sunt mai stabili. Dar stabilitatea lor, la un moment dat, are un sfârșit și acolo apare mânia. Revărsarea aia de furie. Mânia are foarte multe faze. Psihologii vorbesc despre anumite faze ale mâniei și mă gândesc că într-o oarecare măsură au dreptate, dar important este că mânia vorbește despre neînfrânare și despre incapacitatea de a gestiona atât reacțiile personale, cât și contextul în care te afli. Mânia este una dintre cele mai puternice manifestări afective și odată declanșată este foarte greu de controlat. Când bărbatul, soțul, se simte provocat, el se concentrează pe dorința de a se impune, de a avea dreptate. În conflict, soțul își apără punctul de vedere, în timp ce soția își se apără pe sine. Întotdeauna, când soțul se ceartă cu soția și când el devine violent, nu neapărat fizic, el încearcă să își apere dreptatea. Ea încearcă să se apere pe sine. Una dintre marile probleme pe care noi le avem în certurile cu soțiile este faptul că vrem să ne dovedim dreptatea. Vreți să vă spun ceva? La vârsta asta pe mine nu mai mă interesează dacă eu am dreptate sau nu. De am bun de zile, eu nu mai mă cert cu soția mea pentru ca să-i dovedesc că am dreptate. Am făcut asta 20 de ani, dacă nu mai bine, și niciodată nu mi-a dat dreptate că am dreptate. Niciodată. Tot timpul ea a avut dreptate și eu am avut dreptate. Însă am avut o experiență în viață când Dumnezeu, o experiență punctuală și o experiență la nivel de proces, două experiențe, care m-au ajutat să înțeleg, deși ce spun acum, teoretic, e bine ce am spus, practic nu-i chiar așa cum le spun eu, nu reușesc chiar așa cum le spun eu. Sunt începător, dar oricum mi s-a schimbat cel puțin mintea. Nu mai mă interesează să am dreptate. Dumneavoastră, dacă nu știți, o să aflați. O femeie nervoasă, nemulțumită, frustrată, îndurerată, în conflict cu soțul ei, nu aude. Nu aude. Deci când dumneavoastră vorbiți, uitați-vă în ochii ei și să vedeți că de-abia așteaptă să se uite la gura noastră să vadă când terminăm ca să înceapă ea. Ea nu ne aude, ea așteaptă să termin ca să înceapă ea. Dacă vrei să te audă, las-o să se oprească, dar mai întâi trebuie să te oprești tu. Las-o să se oprească, așteaptă o oră, două, trei și du-te și spune ce ai vrut să-i spui. Și să vezi cum îi se face jenă și spune, da, ai dreptate. O femeie nervoasă e o persoană cu care nu poți vorbi, pentru că ea se apără pe ea. Ea se simte în pericol. Noi apărăm punctul de vedere, vreau să-i dovedesc asta. În sfârșit, să nu fac multă filozofie, ce vreau însă să spun este faptul că mânia este o problemă, o provocare pentru noi și trebuie neapărat să știm cum să o gestionăm. Ea are o fază interioară și faza aceea este justificată. Să presupunem că fratele Iulian, care mi-a zis, domne,
cam la timpul ăsta ar fi bine să terminăm așa, eu trec o oră, trec 5 minute, trec 10 minute, o să-l mănânc eu un pic pielea, dar nu-i mare lucru, 10 minute. Dar dacă o trec o oră peste program, omul ăsta, imaginați-vă, se simte responsabil de ce se întâmplă aici. Dacă era fratele Marius, îl mânca pielea pe fratele Marius. Dar nu-i aici, e omul ăsta care și cu frații în general din conducerea bisericii. Ei, ce simte omul ăsta când eu mă duc o oră peste program? Să zică, bă, ăsta... Am mai văzut predicatori să întârzie 5 minute, 10 minute, 15 minute, dar o oră, mă, omule. Sigur că omul e nemulțumit în sufletul lui. E, această formă de mânie, nemulțumirea asta, este justificată. Dacă el nu s-ar mânia, nu ar avea nemulțumirea asta generată de iresponsabilitatea mea, pe el nu l-ar interesa de ce se întâmplă aici. Dar pentru că îl interesează și pentru că cineva chiar dă dovadă că nu îl interesează, omul în sufletul lui e îndurerat, e nemulțumit, e frustrat. E, zona asta de mânie e justificată. El n-a supărat pe nimeni, el n-a zis nimic, el n-a făcut nimic, dar în interiorul lui există o rană, o durere. E, zona, felul, genul acesta de mânie este o mânie pe care a avut-o și Domnul Iisus. Scriptura ne spune despre mânia asta pe care a avut-o Domnul Iisus. E genul acela de responsabilitate pe care o ai în fața unei situații incredibile, imposibile, de nepăsare, de iresponsabilitate, de ofensare a lui Dumnezeu, de încălcare a voiei lui Dumnezeu. Și atunci în interiorul unui om responsabil e un foc. Dar e înăuntru, nu știe nimeni, e focul lui. Pentru că Dumnezeul lui și biserica lui Dumnezeu este lovită, este lovită. Însă există o formă de mânie exterioară care nu neapărat este păcat, dar ea de cele mai multe ori este păcătoasă. Asta este mânia exterioară. Într-o prezentare generală, mânia poate fi în interior și poate fi în exterior. Însă Scriptura ne vorbește despre trei feluri de mânie. Un fel de mânie este mânia numită iuțime. Un al doilea fel de mânie este mânia numită pismă, invidie. Și un al treilea fel de mânie este dușmănia. E starea aia în care nu mai poți să-l vezi pe el, pe familia lui și aproape că ești în stare să-i faci ceva. M-am dus într-o zi în parcare și roțile de la mașină erau tăiate. Aici n-a fost vorba de o iuțime. De o iuțime îi zici, bă, nesimțitule sau mă, obraznicule. Ți-a scăpat vorba, dar după aceea spui, oh, Doamne, iartă-mă, te rog. Aici n-a fost vorba nici de o invidie din aia care este slabă în intensitate, dar te ține toată viața. Aici a fost vorba de ceva puternic pentru tot timpul, stare de dușmănie. Ei, e ușor de înțeles că toate trei sunt păcat, dar Dumnezeu se uită la toate trei în mod diferit. Mânia poate fi de multe tipuri. Poate fi o mânie controlată, ăsta e cuptorul. Cuptorul are foc mare în el, dar îl controlezi. Mai aduce aminte când făcea bunica pâine sau oamenii ăștia care fac pizza, acolo dacă te bagă, gata, în două secunde ești rezolvat. Dar e controlat. Are gazul, ce au ei acolo, totul, capac, ușă, îl controlează. E, asta a fost mânia lui David. Împăratul David a fost un om cu mânie controlată. Și a controlat mânia. Este o mânie ascunsă. Asta este icebergul. Asta e mânia lui Ioab, generalul Ioab. Nu se vede mânia, numai așa, nu mai am păr ca să vă arăt, dar numai așa, un pic se vede. Și zice, a, ce micuț este. Păi nu-i micuț, că mare înăuntru, nu se vede. Asta când iese acum la suprafață, te înghite. Apoi este mânia acumulată, cărbunii aprinși. Aduceți-vă aminte de Iacov, ce i-a făcut lui Laban. Apoi este mânia care explodează. Împăratul Saul, ăsta e vulcanul. Stai lângă el și într-o clipă nu mai e nimic. Și ultima fază este mânia agresivă, fiul lui Iacov, furtuna. Mai țineți minte ce a făcut după ce sora lor a fost batjocorită. Astea sunt niște exemple comparative pentru ca să ne putem da seama cum mânia evoluează. O controlezi, o ascunzi, dar o strângi în timp ce o ascunzi. Fără să-ți dai seama, nu-ți dai seama că tot o strângi, tot o strângi, tot o strângi. Și unde se duce? Păi nu, se face grămăjoară aici în inimă, până când ajungi să devii un dușmănos de nu mai suferi pe nimeni. Te muți din adunare că nu mai suferi pe nimeni. De ce? N-ai știut să-ți rezolvi o problemă. Spui, mă despart, domne, divorțez de asta că nu ne mai potrivim la caracter. Dar cum, domne, cine ți-a vopsit caracterul de nu se mai potrivește cu celălalt? Noi înghițim o grămadă de otravă și pur și simplu ajungem otrăviți. Și după aceea ne comportăm pur și simplu fără nicio rațiune. De ce? Că nu ne știm gestiona mânia. Oricum, la mânie, la gestionarea mâniei are un singur medicament, iertarea, dragostea, adaptarea.
Sunt multe atitudini pe care cineva le poate avea în timpul mâniei. În general, există, psihologia vorbește despre luptă sau fugi. Dacă citim în Scriptură, vorbim despre luptă și retragere. Uitați-vă, vă rog frumos, luptă înseamnă o atitudine ofensivă. Ea este specific masculină. Bărbații întotdeauna atacă. Asta înseamnă acuzații, reproșuri, critici, violență, cuvinte grele, sentințe. O să te las să mor de foame. Asta e o sentință. O să te las să ajungi ca măta. O altă sentință. Astea toate sunt sentințe. Scopul conștient sau inconștient este intimidarea. El nu crede ce spune. Ca și mama. Te omor. Dacă vin la tine, te omor. Dacă mai faci încă o dată, te omor. Eu te-am făcut, eu te omor. Câte mame și-au omorât copilul? Aproape niciuna. Și apoi este retragerea. Retragerea este o atitudine defensivă și este specific masculină și ea. Când bărbatul are o atitudine de luptă? După ce a epuizat atitudinea de retragere. Ce înseamnă atitudinea de retragere? Înseamnă se închide în el, nu mai comunică, doarme cu spatele și nu mai bagă în seamă. O privează de afecțiune. Asta este prima atitudine a unui bărbat mânios. Spui, știi ce, lasă-mă în pace că mă bagi în problemă de astăzi înainte, eu nu te mai bag în seamă, nu mai am ce discuta cu tine, că nu pot să discut cu tine. Și o zi, două, trei, pur și simplu mintea ta, tu crezi că o disciplinezi, o pui la punct dacă stai cu spatele la ea. Dar asta nu rezolvă problema. O femeie poate să stea 1000 de ani să plângă și dumneata să stai cu spatele la ea. Femeia e mai rezistentă când suferă decât bărbatul. Duceți o femeie la doctor și o să vezi ce repede trece prin toate. Femeia are mulți hormoni de rezistență pentru durere. Bărbații, am leșinat odată pe scaunul unui dentist și ăsta era cu un prieten la el, nu era dentist. Nu știu cine era. Și aveam acces la măsea, aveam o măsea cariată și m-am dus că nu mai puteam de durere. Ăsta a luat un nac și puc, mi l-a înfipt în maxilar prin gaură aia la măsea. Am leșinat de durere. A pus niște coniac pe mine și m-a trezit. Era 20 de ani, nici 20 de ani nu cred că aveam. Și m-a trezit. Și ăla râdea. Cum zice, cum așa de repede poate să leșine un băiat? Și să spune, pe scaunul meu nu leșina niciodată o femeie. Bărbații au probleme. Nu poți să vezi pe cineva că îi face injecție, că ia sânge. Femeile n-au probleme. Dacă ar avea probleme așa, n-ar mai naște în veac un copil. Noi cât suntem de tari, de puternici, de rezistenți, de stabili, la capitolul durere suntem pe locul 2. În sfârșit, un bărbat va folosi prima oară metoda retragerii, se închide în el. Un bărbat are un sertar cu nimic între sertarele din dulapul lui și el se ascunde în sertarul acela. În sertarul ăla cu nimic el intră și nu mai este activ în exterior. Femeia nu are sertar cu nimic, de aceea ea nu poate să tacă. Ascultați-mă, e științific ce vă spun, femeia nu poate să tacă, nu are unde să ascundă. Deci dacă e o cameră goală, unde te ascunzi? Când intră cineva, poate te vede. Dacă era o masă, te băgai în spate la pianul ăsta măcar. Nu e nimic, e gol. E, la noi e un sertar și băști în sertarul ăsta mă ascunzi. E, când nu mai funcționează chestia cu retragerea și bărbatul e iritat, provocat, atunci el trece la fază superioară de mânie și atunci începe lupta. Dacă e chiar nepocăit, o plesnește, o bate. Cum făcea bunicul, o punea la punct pe bunica imediat. E, în generația noastră, nu mai se folosește metoda asta, mai suntem și pocăiți și mai venim și la biserică și nu putem să facem asta, dar aduceți-vă aminte ce spune Scriptura, mâniați-vă și nu păcătuiți. Asta înseamnă că te poți mânia fără să păcătuiești, dar înseamnă că atunci când te mânii să păcătuiești este la un pas. Mânia e progresivă, asta știți că e progresivă. Dacă n-ar fi progresivă, n-ar mai exista mulți oameni pe pământ. Este mânia ca și emoție interioară, e furia ca și acumulare a mâniei și este manifestarea necontrolată a mâniei care este momentul ăla când nu te mai interesează de nimic. Ai clipa aia în care nu mai contează. Însă și sexualitatea și mânia sunt două lucruri care pentru bărbați se constituie într-o problemă mai delicată care trebuie gestionată. Și femeile au multe probleme de gestionat. De pildă, pentru ele mânia nu e cea mai mare problemă. E mai mare problema mâniei pentru un bărbat decât pentru o femeie. E mai mare problema sexualității pentru un bărbat decât pentru o femeie, pentru simplu motiv că el deține calitatea acțiunii, a inițiativei.
Femeia e cea la care mergi, bărbatul e cel care merge la femeie. El inițiază, nu ea. Ea inițiază prin așteptare, el inițiază acțiunea, de fapt. De aceea am vrut să împărtășesc cu dumneavoastră aceste două lucruri. Sunteți la fel ca înainte să încep. Nu trădați niciunul dintre dumneavoastră absolut nimic prin nicio trăsătură a feței. Ați fost niște martori foarte liniștiți la tot ceea ce am spus. Însă eu sunt bărbat ca dumneavoastră. Și eu știu că dacă aș fi acolo pe un scaun și altcineva ar fi aici în locul meu, m-aș comporta la fel. Nu s-ar vedea nimic pe fața mea că am vreo legătură cu treaba asta. Însă știți de unde vin eu? Eu vin din viața din care veniți și dumneavoastră. Eu vin din lumea din care veniți și dumneavoastră, o lume cu femei, o lume cu provocări, o lume cu ispite, o lume cu conflicte, o lume cu regrete, o lume cu păreri de rău. De acolo venim noi toți din sala asta. Și acum, la sfârșit, vă chem să fim sinceri, să avem un moment de sinceritate, pentru că avem nevoie de asta. Dacă vom îndrăzni să ne manifestăm sinceritatea asta, Dumnezeu o va aprecia. El n-a apreciat nici problemele noastre sexuale, poate la unii priviri murdare, la alții curvie și la alții de-a dreptul de străbălare. Dumnezeu nu apreciază lucrurile astea, nu apreciază absolut nimic din lucrurile astea, pentru El sunt o ofensă care pur și simplu îi ofensează sfințenia, justiția. Însă Dumnezeu apreciază dacă ne oprim, ne întoarcem privirea înspre El și spunem: Doamne, așa urât cum sunt, așa murdar și mizerabil cum sunt, mă opresc și sper să găsești și pentru mine grație, favoare și iertare. Îmi pare rău. Timpul care s-a scurs e încuiat. Nu pot intra în el pentru nici măcar o secundă. Numai tu intri acolo în calitate de judecător. Eu nu mai pot intra înăuntru. Eu apelez doar la mila ta. Am fost un nebun. Aduceți-vă aminte cum spune Scriptura. M-am purtat ca un nebun. Am fost un om nebun. Am dat frâu la instinctele mele. Am crezut că asta e fericirea. Dar mă opresc în fața ta și recunosc că n-am avut dreptate. E adevărat că te-am murdărit, te-am lovit peste obraz, dar primește-mă, te rog, acum. Tu vezi inima mea, îmi pare rău. Tu vezi inima mea, n-am de gând să mai trec pe acolo, Doamne, dar mă iartă. E în clipa asta, Iisus vine în fața lui Dumnezeu în calitate de avocat, de apărător și ne justifică. Cu asta începe mântuirea noastră. Începe cu justificarea. Justificarea este scuzarea pe care Hristos o pledează, o face în fața lui Dumnezeu, Tatăl, judecătorul, pentru noi ca și acuzat și vinovat. Asta se numește justificare. Și nu există nici măcar un singur om pe care Hristos să-l fi justificat și Tatăl să nu-l fi iertat. Pentru că Hristos îl justifică nu în baza argumentelor, ci în baza jertfei sale pe care deja a depus-o la cruce pentru vinovăția mea, ca înainte eu să devin vinovat. Și justificarea este prima fază a sfințeniei, de când m-a făcut mama pe mine, inclusiv cu păcatul adamic la pachet. Până astăzi, când stau în fața dumneavoastră, justificarea lui Hristos elimină orice păcat până la nivelul 0.0. Dacă mai trăiesc de mâine încolo, sfințenia nu mai este atribuită de Iisus în baza recunoașterii mele. Păcatul nostru se iartă prin căință. Păcatul nostru trecut se iartă prin căință. Păcatul nostru prezent se rezolvă prin înfrânare. Mă înțelegeți? Pentru păcatele din trecut, până azi, avem nevoie să ne căim, să ne mărturisim păcatele și suntem justificați de Iisus și iertați de Dumnezeu Tatăl. Pentru păcatul care îmi stă în față în momentul următor, sexualitate, mânie și toată galeria, am nevoie de înfrânare ca să nu-l mai fac. Căința îmi rezolvă trecutul, înfrânarea îmi rezolvă prezentul. Ca să mă înfrânez, trebuie să înfrâne. Pentru asta trebuie să mă maturizez, să-mi schimb plăcuțele, să-mi schimb saboții, să-mi schimb discul. Vă întreb, n-avem nevoie de schimba plăcuțele și discul? N-avem nevoie de completat cu lichid de frână? Unde o să mergem în starea asta? Credeți dumneavoastră că dacă nu știe nevasta și păstorul s-a rezolvat problema? Un accident, un accident vascular, un heart attack, nu știu cum să spun, nu vine cuvântul.
orice, un atac de cord, orice altă problemă poate să pună punct vieții noastre. Am avut un coleg cu care am făcut sport de performanță și a murit cu vreo 30 de ani în urmă. Era un bărbat făcut puternic, foarte puternic și a făcut psoriazis, un fel de cancer de piele care întotdeauna mai cheamă încă o boală terminală și l-a omorât. I-a rămas o femeie văduvă și doi copii mici. Eu încă 30 de ani am mai trăit. Are împărăția lui Dumnezeu un folos pentru cei 30 de ani în plus pe care i-am mai trăit eu. A pierdut împărăția lui Dumnezeu atunci când el a murit. A câștigat împărăția lui Dumnezeu că eu mai trăiesc. Gândiți-vă în termenii ăștia. Nu fiți bărbați în sensul de nepăsare, de irresponsabilitate. Fiți bărbați în sensul de onorarea lui Dumnezeu și de binecuvântarea propriei vieți. Aș vrea să ne rugăm oamenii lui Dumnezeu. Vă recomand, aveți puterea să stați în fața trecutului dumneavoastră și să vi-l asumați. Unde fugiți? Dumnezeu e peste tot. În șifonier, la marginea pământului, în apă, peste tot, în noapte și în zi, e peste tot. Că nu-l cuprinde universul ăsta. N-aveți unde să fugiți. Oricum e copilărește și poliția te găsește, dar Dumnezeu. Unde fugi? Pune armele jos, du-te în fața lui și spune: mă predau, numărul 1. Îmi asum, numărul 2. Mă predau, numărul 1. Sunt aici. Lovește-mă, merit. 2. Îmi asum, da, ai dreptate. 3. Apelez la har. Am auzit că ai har. Am auzit că este cineva pe care l-ai trimis să îmi plătească amenda și deja e plătită. Dă-mi, te rog, cotorul să-l am ca dovadă. Să nu mai mă oprească niciodată niciun polițist. Iar dacă totuși mă oprește, să-l scot liniștit din buzunar și să-i-l arăt. Și să plece, să mă lase în pace. Ai nevoie de treaba asta. Înțeleg ce ai făcut la 18 ani, la 25, ieri. Mă interesează ce faci astăzi. Îți dai seama că o viață întreagă o poți șterge cu o simplă pocăință sinceră, curată și din toată inima, însoțită de o scârbă pentru păcat. Hotărăște-te să mori în seara asta față de păcat. Nu până acum ai murit în păcat. Acum mori față de păcat. Te detașezi, te îndepărtezi de păcat. Până acum ai fost mort ca o insectă într-o sticlă cu dop și nu puteai să ieși. Lumea e plină de bărbați. Noi vrem să alegem în seara asta să fim niște bărbați ai lui Dumnezeu. Să fim niște bărbați ai neprihănirii. Vrem să ne stăpânim vasul în cinste. Vrem să ne gestionăm cu teamă de Dumnezeu sexualitatea. El ne-a dat onoarea să avem nevastă. Ne-a dat onoarea să avem familie. Să ne fie suficient, pentru că oricum nu putem nici atâta să rezolvăm. Să ne gestionăm mânia, să învățăm, să ne înfrânăm și să nu lăsăm cuvintele și o atitudine necontrolată să ne strânge reputația în fața unor oameni cu care trăim de 20 de ani și probabil încă 20 de ani. Oamenii lui Dumnezeu, e un moment al adevărului în inima noastră și în fața lui Dumnezeu. De aceea vă chem să vă deschideți inimile și Duhul lui Dumnezeu să ne călăuzească mintea, Domnul Iisus să ne justifice, iar Dumnezeu Tatăl să ne ierte, să șteargă totul și să ne binecuvinteze. Vă invit să ne ridicăm. Scumpii mei, suntem la încheiere și mai spun doar două propoziții, trei. Mulțumim Domnului pentru harul său. Vreau să mulțumesc prealeșilor mei, frați păstori, chiar dacă fratele păstor Marius nu este aici, să le mulțumesc pentru dragostea cu care mă cinstesc, chemându-mă în mijlocul dumneavoastră și de asemenea să vă mulțumesc dumneavoastră pentru prietenie, pentru încredere, pentru dragostea cu care mă primiți în viața, în casele dumneavoastră, vă rugați pentru mine, pentru familia mea, pentru Carmen. Vă mulțumesc din suflet pentru tot și vă încredințez în mâna Domnului. Dumnezeu să vă binecuvinteze.